Atunci când discutăm despre culturile bio, sunt foarte mulți oameni care sunt reticenți, neîncrezători. Cultură bio. O stropești, nu se face. Ba chiar și dacă stropești, tot nu se face. Pentru că e clima cum e, poluarea e maximă, o problemă. Nu avem cum să facem. Dragilor, vă știți că în această comunitate am văzut fructe, am văzut legume, am văzut culturi 100% bio. Ceea ce nu înțeleg foarte mulți este că pentru a avea această cultură bio, este nevoie de multă muncă pe tot parcursul anului. Adică foarte multe acțiuni pe care noi trebuie să le facem pentru a avea această cultură bio. Nu este suficient să vii să dai cu o soluție împotriva afidelor sau cu o soluție împotriva manei tomatelor și avem o cultură 100% bio. Nu. Trebuie puse toate aceste acțiuni cap în cap, trebuie cunoscute foarte multe soluții pe care le-am transpus în această carte a mea, 101 metode bio pentru casă și grădină, și pe care puteți să o comandați, aveți numărul de telefon pe ecran, nu despre asta vorbim. În schimb, toate aceste acțiuni trebuie să sprijine oarecum rezultatul pe care vreți să-l aveți. Adică, în ceea ce privesc pomii fructiferi, m-ați văzut mai devreme că strângeam aceste frunze. Pentru foarte mulți dintre noi, strânsul frunzelor de sub pomii fructiferi sau a resturilor vegetale din grădina cu legume poate părea o aberație. Bă, de ce nu o lăsăm acolo? Pentru că putrezesc, îmbogățesc solul, face un compost, e totul minunat. Ei bine, în cultura bio nu este așa. În cultura bio trebuie să ținem cont că majoritatea, peste 99% dintre bolile care afectează pomii fructiferi, cât și plantele leguminoase și orice cultură, sunt provocate de fungi, adică de niște ciuperci microscopice, care pentru a se dezvolta au nevoie de un cadru optim, dar mai ales au nevoie de o bază, adică au nevoie de spori și de micelii. Iar acei spori, la fel cum este și în cazul dăunătorilor, de foarte multe ori rămân tocmai în această pătură vegetativă pe care o lăsăm noi sub pom. Și noi dacă o lăsăm acolo peste iarnă, miceliul și sporii acelor ciuperci vor găsi un cadru optim în care se dezvolte foarte repede și nu rămâne decât să se urce în pom sau pe suprafața plantelor dumneavoastră. În schimb, în cultura bio, este absolut necesar ca noi să strângem toată această pătură vegetativă. Când se termină sezonul vegetativ, trebuie să venim, să curățăm zona, să cosim acolo unde avem gazon și așa mai departe și să strângem toate aceste resturi vegetale o dată, de 2 ori, de 3 ori, pentru că mai rămân acolo pe undeva, și să le ducem cât mai departe de locul în care avem grădina. Pentru ca noi să nu creăm posibilitatea acestor fungi, acestor dăunători, să stea pitiți acolo sub pătura aceasta vegetativă. Pentru că foarte mulți dăunători, ale acestora, dar și fungi, mai rămân într-adevăr și pe suprafața scoarței pomilor, acolo unde avem o fisură, o crăpătură, ceva, în sol, dar majoritatea stau acolo, în frunzele acelea, mai ales bolile, mai ales fungi. Și tocmai de aceea este foarte important, din punctul meu de vedere, să strângem aceste frunze și să le ducem cât mai departe. Și da, vă întrebați, băi, dar le strângem. Dar ce facem cu ele? Foarte simplu. Avem 2 soluții mari și late. Prima ar fi strângerea acestora și depozitarea lor într-o zonă în care le punem la compostat. Adică o groapă sau o zonă în care le depozităm. Mare atenție, cât mai departe de livada noastră sau de grădina de legume. Dacă stăm să discutăm despre o zonă în care putem face acest lucru, ea trebuie să fie cât mai departe de zona în care aveți cultura. Pentru că migrația acestor spori se poate face foarte ușor cu ajutorul vântului sau cu ajutorul diferitelor insecte și așa mai departe. Deci primul lucru pe care ați putea să-l faceți este într-adevăr să le luați și să le puneți la compostat, să treacă câțiva ani de zile, pentru ca ele să intre în toate procesele acestea de descompunere și de degradare naturală, se transformă în compost și după aceea puteți să le aduceți în grădină, înapoi, pentru a îmbogăți solul, iar acest lucru va fi oarecum benefic. Iar în decursul anilor, când acestea se descompun, se vor descompune automat și acei spori și acel miceliu. Nu va mai fi un mediu propice pentru ca ele să se dezvolte. Un al doilea sfat pe care vi-l dau și pe care puteți să-l faceți, pur și simplu, dacă nu aveți o zonă de depozitare și aveți un spațiu mic, puteți să le dați foarte simplu firmelor autorizate care vin și vă ia deșeurile din fața porții. Acele firme care colectează gunoi menajer. În foarte multe zone există recipienți dați special pentru frunze, iau pe ele, duc la compostat sau fac ce vor ei, de treabă. Iar nu în ultimul rând, până acum câțiva ani de zile, se purta, așa dacă aș putea spune, era o modă, să le dăm foc. Dragilor, nu cred că e bine să dăm foc.
Ba chiar avem și o lege în acest sens, care nu ne mai dă voie să dăm foc resturilor vegetale în grădină, pentru că, sub o formă sau alta, orică le punem la compostat, orică le dăm unei firme, cu atât mai bine. Eu aș merge pe mâna compostului, pentru că acolo poți pune toate resturile vegetale din grădina ta, ba chiar și fructele care rămân în pomi peste ani. Și dacă vorbim tot de curățenia și asta de toamnă și de metodele pe care trebuie să le luăm atunci când discutăm despre culturile bio, mai trebuie să vă dau un singur exemplu. Da, cărțile cresc în pom la mine. Am lăsat acolo ca să nu la jos. Puteți întâlni situația în care dumneavoastră aveți fructe în pomii dumneavoastră rămase de peste ani. E și aici la mine, de exemplu, da. Tot în această perioadă, tot în perioada toamnei, dumneavoastră trebuie să veniți, să le luați cu grijă, pe cât posibil, că poate unii aveți pomii mai înalți, pomii mai mari, și să faceți același lucru pe care îl faceți cu frunzele uscate și cu pătura vegetală. Adică să curățați pe cât posibil pomii de fructele acestea mumifiate care rămân în coronament. Pentru că, de asemenea, ele pot fi purtătoare de fungi, de boli și așa mai departe. Iar anul viitor, până vine sporul la dumneavoastră în grădină să facă necazul, așa dacă ar fi în pom sau pe pătura vegetală, ar putea acționa cât de repede posibil și atunci ați avea cu adevărat probleme. Așa că și acest lucru trebuie făcut tot toamna și eu vă sfătuiesc, pentru că toate aceste acțiuni fac parte într totul din cultura bio. Astăzi vorbim despre mers, mâine vorbim despre legume, dar totul este cam la fel. V-am spus de fiecare dată că nu sunt de acord și încurajez pe cât posibil acasă, în curtea dumneavoastră, să nu vă otrăviți pământ. Să nu intrați în acel cerc vicios în care anumite companii sau anumiți oameni produc materialul săditor care nu crește fără să-i dai îngrășământul produs de alte companii terțe și care nu se dezvoltă dacă nu îi dai tot ceea ce îi trebuie și anume să cumpere. Stropiri, îngrășăminte și mai departe. La ce atâta muncă? Nu mai punem. Punem urzici, punem altceva sau nu mai facem, mergem și luăm de la piață, pentru că de foarte multe ori sunt oameni care nu înțeleg foarte bine rețetele, stropesc, fac fitotoxicitate, dar mai ales care, nerespectând în tocmai toate aceste procese, pot dăuna mediului sau îți poate dăuna și ție. De exemplu, tu vii și stropești în grădina ta. Ai plecat la serviciu. Copilul vine și mănâncă un fruct. Eu nu vreau să stăresc cu gândul că copilul meu ar veni să mănânce un fruct și eu am stropit ieri în grădină. De aceea este bine ca lângă casa noastră, pur și simplu, să nu ne otrăvim. Mai bine punem plante ornamentale, arbuști ornamentali, pomi ornamentali și mai departe și am terminat toată. Și nu în ultimul rând, vreau să vin să încurajez oarecum acest curent, pentru că se pare că la nivel mondial, noi, comunitatea asta mică, ce împărtășim aceleași gânduri și aceleași idei în ceea ce privesc culturile bio, se pare că avem dreptate. Nu de curând, în America, a avut loc o discuție cum că poporul trebuie să-și redobândească sănătatea. Adică să se dea legi și să se facă sprijin în așa fel încât pesticidele, indiferent de natura și de felul lor, să dispară sau cel puțin să fie restrânse sau folosite doar în anumite condiții. Pentru că au fost explozii de boli și de o denaturare a sănătății tocmai din cauza alimentației. Bă, noi o fi cum o fi. Bă, dar ăia, dacă spun ăia de acolo care spun întotdeauna câte ceva, probabil că există o sâmbure de adevăr în asta. Și ce spun eu o sâmbure de adevăr? Suntem destul de maturi să gândim fiecare dintre noi că atunci când îți otrăvești pământul și cultura, te otrăvești pe tine. Suntem ceea ce mâncăm, suntem ceea ce consumăm în mare parte, iar eu aș spune că merită oarecum încercat. Și dacă pierzi o cultură anul acesta, măcar ești împăcat cu sufletul și cu gândul că ai încercat să o faci cât de cât naturală și mai ales să-ți hrănească organismul. Pentru că de produse din astea care arată atât de bine și nu te hrănește deloc, cred că este toată lumea asta. Dragilor, sper că nu v-am plictisit prea mult. Eu văd de frunzele mele, iar dumneavoastră vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul video. V-am pupat!